De la apariția sa, MedCenter s-a bazat pe conceptul de laborator de analize multidisciplinar și specializat în același timp. De la apariția primului laborator MedCenter în Iași în 1998, rețeaua s-a dezvoltat progresiv, astfel încât în prezent numără 8 laboratoare de ambulatoriu și de spital, având la bază un model unic de concepție. Acest model este rezultatul acreditărilor succesive pe care laboratoarele MedCenter le-au obținut, al echipei de specialiști și superiorității tehnologice ale echipamentelor, al profesionalismului dovedit în toate planurile sale de dezvoltare, de calificare și implementare a tehnicilor analitice, de asigurare a calității, de consultanță biopatologică, de instruire profesională. Laboratoarele MedCenter realizează un panel larg de teste hematologice și imunohematologice, coagulare, chimie clinică, imunologie, biologie moleculară, microbiologie, anatomie patologică și și-a construit reputația prin introducerea continuă de noi analize și teste cu înaltă relevanță medicală. Laboratoarele MedCenter dispun de mijloacele necesare unui control complet al logisticii asociate serviciilor de laborator, transport al probelor biologice în condiții de temperatură controlată și al transmiterii și arhivării rezultatelor de laborator și a datelor conexe și cu ajutorul a două aplicații software adaptate permanent la necesitățile în schimbare ale utilizatorilor. Activitatea laboratoarelor MedCenter este concentrată pe realizarea testelor din domeniul chimiei clinice și hematologiei și testelor de coagulare, microbiologiei și anatomiei patologice, dar și a testelor speciale bazate pe tehnologie avansată în domeniul marcărilor endocrini, tumorali sau virali și biologiei moleculare, al diagnosticului prenatal al anomaliilor genetice, cum ar fi sindromul Down. În ultimii 4 ani, laboratoarele MedCenter au acumulat o experiență substanțială în derularea studiilor clinice. Laboratoarele sunt pregătite pentru asimilarea unui volum mare de probe și îndeplinesc cerințele riguroase ale trialurilor clinice, în ceea ce privește trasabilitatea și arhivarea probelor, timpul de eliberare al rezultatelor, larga acoperire teritorială a țării.